Sufletelor de Michael Newton. Capitolul 11. Sufletul aflat la un nivel avansat de dezvoltare. Există puțini oameni care posedă suflete deopotrivă foarte avansate și bătrâne. Cu toate că nu am avut șansa de a hipnotiza prin regresie prea multe suflete de nivel 5, albaștri, a lucra cu ele este întotdeauna stimulant datorită marii capacități de înțelegere și a conștiinței lor spirituale avansate. Realitatea este că o persoană cu o maturitate atât de înaltă nu apelează la serviciile unui regresionist pentru a-și rezolva conflictele din planul vieții. De cele mai multe ori, cei din nivelul 5 se încarnează în calitate de ghizi. Dat fiind faptul că problemele fundamentale cu care mulți dintre noi se confruntă în viața de zi cu zi au fost deja depășite de aceste suflete avansate. Ele sunt mai degrabă interesate de a aduce mici rafinamente unor sarcini specifice. Le putem recunoaște atunci când apar ca persoane publice, precum Maica Tereza. Totuși, e mai obișnuit ca aceste suflete avansate să își desfășoare lucrarea în liniște și modestie. Fără să-și neglijeze totuși propriile obiective, împlinirea lor vine din îmbunătățirea vieților altor oameni. Aceste entități se axează mai puțin pe chestiuni instituționale și mai mult pe sporirea valorilor individual-umane. Totuși, ghizii din nivelul 5 pot fi și practici, putând fi întâlniți astfel activând în diferite curente culturale, fapt care le permite să influențeze oamenii și evenimentele. Am fost întrebat dacă majoritatea persoanelor sensibile, dăruite cu simț estetic și la care predomină activitatea emisferei cerebrale drepte, au sufletele avansate, din moment ce indivizii înzestrați cu aceste trăsături par să fie adesea în contradicție cu imperfecțiunile acestei lumi. Nu văd nicio corelație aici. A fi sensibil, a aprecia frumusețea sau a avea impresii extrasenzoriale, incluzând și talentul fizic, nu indică în mod necesar prezența unui suflet avansat. Un spirit avansat poate fi recunoscut prin faptul că manifestă răbdare față de societate și dă dovadă de aptitudini extraordinare de cooperare. Calitatea cea mai evidentă este excepțională a lor pătrundere și înțelegere. Aceasta nu înseamnă că viața nu le rezervă nicio capcană karmică, pentru că, dacă ar fi așa, probabil că sufletele din nivelul 5 nu s-ar mai încarna deloc. Pot fi găsite pretutindeni pe drumurile vieții, dar mai cu seamă în profesiile în care își pot ajuta semenii sau în care au posibilitatea de a combate injustiția socială. Sufletele avansate radiază spre ceilalți calm, bunătate și înțelegere. Nefiind motivate de interesele personale, își pot neglija propriile nevoi fizice, trăind în condiții modeste. Persoana pe care am ales-o ca reprezentant al nivelului 5 este o femeie în vârstă de vreo 35 de ani care lucrează într-un centru medical specializat în tratarea abuzului de droguri. Am fost prezentat acestei femei de un coleg care mi-a vorbit despre priceperea de care dă dovadă în recuperarea persoanelor dependente de droguri, ajutându-și pacienții să-și înalțe conștiința de sine. Prima întâlnire m-a impresionat impresia calmă a acestei femei, deși la locul ei de muncă se confrunta cu cazuri extreme. Era înaltă și foarte slabă, cu un păr roșu aprins, a cărui culoare radia în toate direcțiile. Deși era caldă și prietenoasă, avea un aer de impenetrabilitate. Ochii ei, de un gri luminos și clar, erau ochii cuiva care vedea amănunte pe care oamenii obișnuiți nu le observă. Am simțit că privea mai degrabă în mine decât spre mine. Colegul meu a propus să luăm prânzul împreună pentru că această femeie era interesată de studiile mele asupra lumii spiritelor.
Ea mi-a spus că nu a fost niciodată supusă unei regresii hipnotice, dar că, în urma meditațiilor ei, avea presimțirea unei îndelungate genealogii spirituale. Credea că întâlnirea noastră nu era o întâmplare pe drumul propriei deveniri și am căzut de acord să explorăm cunoștințele ei spirituale. Câteva săptămâni mai târziu a venit în biroul meu. În mod clar, această femeie nu și-a dorit nici de cum să aibă o cronologie atât de lungă de vieți trecute. Am hotărât să fac un scurt rezumat al celor mai timpurii vieți ale sale pe pământ pentru a-l folosi ca o trambulină spre amintirile ei supraconștiente. Ea a intrat rapid într-o transă profundă și și-a contactat imediat sinele interior. Am descoperit imediat că istoria încarnărilor acestei femei era uluitoare, coborând până în trecutul foarte îndepărtat al vieții ființelor umane pe pământ. Tingându-i amintirile cele mai timpurii, am ajuns la concluzia că primele ei vieți au avut loc la începutul ultimei perioade interglaciare calde, care s-a întins într-un interval cuprins între 130.000 și 70.000 de ani în urmă, înainte de ultima mare eră glaciară. Clienta mea a spus că în timpul climatului mai cald din mijlocul paleoliticului a trăit în savanele subtropicale umede, în zone propice vânătorii, pescuitului și cultivării plantelor. Mai târziu, cu vreo 50.000 de ani în urmă, când calotele glaciare continentale au schimbat din nou clima pământului, trăise în peșteri îndurând frigul. Trecând repede peste perioade mari de timp, am mai descoperit că înfățișarea ei fizică s-a schimbat de la o postură ușor aplecată la una mai dreaptă. Pe măsură ce avansam în timp, am îndrumat-o să privească în suprafețele de apă și să își conștientizeze corpul în timp ce îmi povestește. Fruntea ei teșită a devenit verticală de-a lungul a mii de ani în corpuri diferite. Marginile supraorbitale de deasupra ochilor au căpătat un aspect mai puțin pronunțat, așa cum și părul de pe corp s-a rărit, iar masivele maxilare ale omului arhaic au devenit mai fine. Numerosele sale vieți trăite atât ca femeie cât și ca bărbat mi-au dat multe informații despre habitat, folosirea focului, despre unelte, haine, alimente și despre practicile tribale rituale din antropologia îndepărtată. Paleontologii au estimat că Homo erectus, un om maimuță, strămoș al omului modern, a apărut cu cel puțin 1,7 milioane de ani în urmă. S-au încarnat oare sufletele pe pământ încă de pe atunci folosind corpurile acestor bipede primitive pe care noi le numim hominide? Câțiva dintre clienții mei mai avansați au declarat că sufletele foarte avansate, specializate în căutarea gazdelor potrivite pentru sufletele tinere, au estimat că există viață pe pământ de peste 1 milion de ani. Impresia mea este că aceste suflete examinatoare au considerat că atât cavitatea creierului hominizilor timpurii, cât și cutia vocală redusă sunt inadecvate pentru dezvoltarea sufletului până cu vreo 200.000 de ani în urmă. Arhaicii Homo sapiens, așa numiți umanoizi, au evoluat cu câteva sute de mii de ani în urmă. De-a lungul ultimelor 100.000 de ani am găsit două semne evidente de conștiință spirituală și de comunicare. E vorba de obiceiurile de înmormântare și de arta rituală ilustrate de totemurile sculptate și de desenele de pe stânci. Nu există nicio dovadă antropologică că aceste practici au fost utilizate pe pământ înainte de omul de Neandertal. Iată că sufletele ne-au făcut pe noi umani și nu invers. Unul dintre subiecții mei mai avansați remarcă: sufletele au însămânțat pământul în diferite cicluri. O serie de informații adunate de la o gamă largă de clienți îmi sugerează că suprafețele de pământ pe care le cunoaștem azi au provenit din continentele timpurii care s-au scufundat probabil în urma unui cataclism vulcanic sau a unei schimbări magnetice.
S-a spus, de exemplu, că insulele Azore din Oceanul Atlantic reprezintă vârfurile munților din Atlantida scufundată. Într-adevăr, am avut subiecți care au relatat că au trăit în locuri străvechi de pe Pământ, pe care nu le pot identifica cu ajutorul geografiei moderne. Astfel, este posibil ca sufletele să fi existat în corpuri mai avansate decât Homo erectus, care a dispărut cu aproape un sfert de milion de ani în urmă, dovezile fosile fiind ascunse în urma schimbărilor geologice. Oricum, această ipoteză susține că evoluția fizică a oamenilor a avut suișuri și coborâșuri, ceea ce cred că este puțin probabil. Am mutat acum subiectul într-o viață africană cu vreo 9000 de ani în urmă, despre care mi-a spus că a fost un moment important în evoluția ei. E vorba de ultima viață pe care a petrecut-o cu ghida sa, Kumara. Ea însă și un suflet avansat în acel moment, fiind în acea viață soția unui binevoitor șef de trib pe care îl sfătuia în problemele cotidiene. Am localizat ținutul lor aproximativ în munții Etiopiei. Aparent, clienta mea o cunoscuse pe Kumara într-un număr de vieți anterioare, acoperind mii de ani de-a lungul încarnărilor finale ale ghidei sale pe Pământ. Asocierea lor în forme umane a luat sfârșit când clienta mea a murit salvând viața Kumarei, aruncându-se în fața unei sulițe inamice. Plină de iubire, Kumara îi mai apare încă acestei cliente ca o femeie solidă, cu pielea de culoarea mahonului și cu o claie de păr alb acoperită de o căciulă cu pene. Ea este practic dezbrăcată, cu excepția unei bucăți de piele de animal care îi ascunde mijlocul amplu. La gâtul Kumarei atârnă un șirac de pietre multicolore, pe care uneori le face să sune în urechea clientei mele pentru a-i atrage acesteia atenția în timpul viselor. Kumara predă printr-o tehnică de iluminare a amintirilor simbolice din lecțiile deja învățate în viețile trecute. Soluțiile vechi ale problemelor sunt amestecate cu noi alegeri ipotetice în forma unui puzzle metaforic. Cu aceste mijloace, Kumara testează cunoștințele studenților săi în timpul meditațiilor și al viselor. Mi-am privit ceasul și am constatat că nu mai aveam timp pentru informații auxiliare, pentru că intenționam să explorez experiențele acestei femei în viața de după moarte. Am adus-o rapid în stare supraconștientă, anticipând unele dezvăluiri spirituale interesante. Nu avea să-mi înșele așteptările. Cazul 23. Care este numele tău? Tess. Și ghidul tău spiritual și-a păstrat numele african de Kumara? Pentru mine, da. Cum arăți în lumea spiritelor? Ca un fragment strălucitor de lumină. Ce culoare are energia ta? Albastră. Albastru pur sau ai și alte nuanțe? Puțin auriu, nu prea mult. Ce culoare are energia lui Kumara? Violet. Cum anume putem aprecia nivelul de dezvoltare spirituală a unui suflet pe baza culorii și strălucirii energiei acestuia? Nuanțele mai închise semnifică o intensitate mai mare a puterii mentale. De unde provine cea mai înaltă intensitate a energiei luminoase inteligente?
Sursa e cea care ne transmite cunoașterea, grație căreia energia noastră capătă o nuanță mai închisă. Lumina noastră este legată de sursă. Când spui sursă, te referi la Dumnezeu? Acest cuvânt a fost folosit în mod abuziv. Cum? Fiind personificat prea mult, ceea ce face sursa mai puțin decât este ea în realitate. Unde anume greșim așadar dacă personalizăm termenul? Umanizăm prea mult sursa, deși noi înșine suntem cu toții parte a acestui tot care este unul. Tess, aș vrea să reflectezi asupra sursei în timp ce vorbim despre alte aspecte ale vieții sufletului și ale lumii spiritelor. Mai târziu te voi întreba mai multe despre acest unu. Propun să ne întoarcem la manifestările energiei sufletelor. De ce au spiritele două cavități negre în locul în care ar trebui să fie ochii, dacă nu se înfățișează în forme umane? Mi se pare foarte bizar. Din aceste amintiri provin legendele pământene despre stafii. Masa noastră energetică nu este uniformă. Ochii de care vorbești reprezintă o intensitate mai concentrată a gândurilor. Păi dacă la urma urmei miturile referitoare la stafii nu par chiar atât de ireale, atunci orbitele acestea întunecate trebuie să fie niște extensii folositoare ale energiei lor. Aș spune că, mai degrabă decât ochi, acestea sunt fereste spre vechile trupuri și spre toate extensiile fizice ale fostelor persoane. Această negreală este o concentrare a prezenței noastre. Noi comunicăm absorbindu-ne unul altuia prezența energetică. Atunci când te întorci în lumea spiritelor, ai contacte energetice cu alte suflete ce seamănă cu fantomele? Da, iar felul în care arătăm reprezintă de asemenea o alegere personală. Desigur, întotdeauna există o multitudine de unde ale gândurilor în jurul meu, amestecându-se cu energia mea care se întoarce, dar evit să am prea multe contacte cu acestea. De ce? Nu este obligatoriu să-mi fac prea multe legături aici. Voi fi singură o vreme pentru a medita și am identificat greșelile din ultima încarnare, înainte să discut cu Kumara. Această afirmație este tipică sufletelor avansate ce se întorc în lumea spiritelor, după cum am menționat mai devreme, la cazul 9, cu toate că acest suflet se află la un nivel atât de avansat, încât nu va discuta cu ghidul său decât mult mai târziu și atunci la propria sa cerere. Probabil că ar trebui să vorbim puțin și despre sufletele mai bătrâne. Cum arată se mai încarnează pe pământ? Nu. Mai cunoști și alte suflete care, asemenea cu marii, au fost aici de la începuturile vieții pe pământ și care acum nu se mai întorc? Câteva, da. Multe și-au început încarnările pe pământ de vreme și le-au încheiat înainte de a veni eu. A rămas vreunul? Ce vrei să spui? Mă refer la sufletele avansate care, deși ar putea sta în lumea spiritelor, continuă să vină și să se încarneze pe pământ. O te referi la înțelepți? Da, la înțelepți. Vorbește-mi despre ei. Acesta este un termen nou pentru mine, dar adesea când am de-a face cu un suflet avansat, mă prefac că știu mai multe decât cunosc în realitate pentru a obține informații.
ei sunt adevărații păzitorii pământului. Știi, sunt aici și veghează la tot ceea ce se întâmplă. În calitate de suflete foarte avansate care continuă să se încarneze? Da. Și nu obosesc oare înțelepții să se tot perinde în jurul pământului? Aleg să rămână și să-i ajute pe oameni în mod direct, pentru că sunt dedicați pământului. Unde sunt acești înțelepți? Ei trăiesc vieți simple. Am cunoscut câțiva dintre ei pentru prima oară cu mii de ani în urmă. În ziua de azi e mai greu să-i vedem. Nu le plac prea mult orașele. Sunt mulți? Nu, ei trăiesc în comunități mici sau în deșerturi și munți, în locuințe simple. De asemenea, rătăcesc din loc în loc. Cum pot fi recunoscuți? Cei mai mulți oameni nu îi pot recunoaște. În vechime erau cunoscuți drept oracolele adevărului. Știu că sună pragmatic, dar nu ar fi oare mai folositoare aceste suflete bătrâne și foarte dezvoltate dacă ar ajuta umanitatea de pe poziția unor lideri internaționali decât ca puznici? Cine a spus că sunt puznici? Ei preferă să fie alături de oamenii obișnuiți care sunt și cei mai afectați de mișcările și tulburările sociale. Ce sentiment încearcă cineva când întâlnește un înțelept pe pământ? Simți o prezență specială. Puterea lor de înțelegere și sfătuire pe care ți le dau sunt atât de înțelepte. Ei trăiesc simplu. Lucrurile materiale nu înseamnă nimic pentru ei. Te-ar interesa un astfel de serviciu, Tess? Nu, ei sunt sfinți. Eu aștept emoționată timpul când voi putea să nu mă mai încarnez. Probabil că termenul înțelepți ar putea fi folosit și în cazul sufletelor ca acel al cumarei sau chiar pentru entitățile spre care se îndreaptă ea pentru a crește în înțelepciune? Nu, ei sunt altfel. Sunt mai presus de înțelepți. Îi numim cei bătrâni. Aș plasa aceste ființe deasupra nivelului 6. Există mulți astfel de bătrâni ce lucrează cu sufletele de nivelul cu mare și mai avansate? Nu cred, în comparație cu noi ceilalți, dar le simțim influența. Ce simți în prezența lor? Putere concentrată de iluminare și îndrumare. Ar putea fi cei bătrâni întrupări ale sursei? Nu sunt eu cea mai în măsură să o spun, dar nu cred. Cred că ei sunt aproape de sursă. Bătrânii reprezintă cele mai pure elemente ale gândirii, angajate în planificarea și stabilirea substanțelor. Ai putea să clarifici puțin ce ai văzut și să spui despre aceste suflete avansate aflate aproape de sursă? Poate numai că se află aproape de conjuncție. Ți-a vorbit vreodată cu Mara despre aceste entități care o ajută? Puțin. Ea aspiră să fie printre ele, ca noi toți de altfel. Se apropie ea de bătrâni în ceea ce privește cunoaștere? Da, în măsura în care mă apropii și eu de ea. Este o asimilare lentă cu sursa, pentru că nu suntem desăvârșiți.
Odată ce sufletelor avansatele sunt clar stabilite îndatoririle în calitate de ghizi, aceste ființe trebuie să acționeze pe două planuri. Pe lângă rezolvarea propriilor treburi rămase neterminate, continuând așadar să se încarneze, chiar dacă mai rar, ele trebuie de asemenea să-i ajute și pe alții în timp ce se află în stare discarnată. Tess discută cu mine despre acest aspect al vieții ei ca suflet. Atunci când te-ai întors în lumea spiritelor și ieși din izolarea ta autoimpusă, ce anume faci în mod normal? Mă alătur membrilor companiei mele. Câte suflete sunt în compania ta? 9. Oh, așadar voi 10 formați un grup de suflete conduse de Kumara? Nu, eu răspund de ele. Atunci, aceste 9 entități îți sunt elevi? Ai putea spune și așa. Și ei toți fac parte dintr-un grup matcă care presupun că este compania ta? Nu, compania mea este formată din 2 grupuri diferite. De ce? Ei sunt la nivele diferite de dezvoltare. Și cu toate acestea, tu ești profesorul spiritual al acelor 9 suflete? Prefer să-mi spun supraveghetor. 3 suflete din compania mea sunt de asemenea supraveghetori. Bine, atunci ce sunt ceilalți 6? Oameni care nu supraveghează. Aș vrea să clarific acest lucru folosind termenii mei, dacă ești de acord, Tess. Dacă tu ești un supraveghetor senior, cei 3 din compania ta ar trebui să fie ceea ce aș numi ghizi juniori? Da, dar termenii junior și senior ne descriu ca pe niște autoritariști, ceea ce nu suntem. Intenția mea nu este de a indica un rang sau altul, ci de a identifica, măcar în linii generale, responsabilitățile. Consider că termenul senior înseamnă profesor avansat. Aș numi-o pe Kumara un atare profesor maestru sau chiar un director educativ. Nu știu, cred că e bine, atâta vreme cât director nu înseamnă dictator. Nu înseamnă asta. Acum, Tess, poziționează-ți memoria într-un loc în care poți vedea culorile energiei tuturor sufletelor din compania ta. Cum arată cele 6 suflete care nu sunt supraveghetori? Niște bulgări murdari de zăpadă. Bine, deci aceștia au o nuanță albă. Cum arată atunci ceilalți? Păi, 2 sunt mai degrabă galbui. Ce-mi poți spune despre cel de-al 9-lea membru? Acela este Amras. Se descurcă foarte bine. Descrie culoarea energiei sale. Are o nuanță apropiată de albastru. E un supraveghetor excelent. Mă va părăsi în curând. Hai să ne îndreptăm spre celălalt capăt al companiei tale. Care membru te îngrijorează cel mai mult și de ce? Janowin. Ea are de multe vieți convingerea că iubirea și încrederea aduc numai suferință. Are calități deosebite pe care aș vrea să le aduc la suprafață, dar atitudinea ei o trage în jos. O Janowin se dezvoltă mai încet decât ceilalți.
înțelege greșit. Sunt mândră de efortul ei. Ea are o mare sensibilitate și o integritate care îmi plac. Pur și simplu are nevoie de mai multă atenție din partea mea. În calitate de supraveghetor, profesor, ce calitate a dobândit Anras pe care vrei să o vezi și la Ojanuin? Adaptabilitatea față de schimbări. Sunt curios dacă toți cei 9 membri ai grupului tău avansează în mod uniform sub îndrumarea ta. Afirmația ta este cu totul ruptă de realitate. De ce? Pentru că există diferențe în ceea ce privește caracterul și integritatea. Bine, dacă sufletele au ritmuri diferite de învățare în funcție de caracterul și de integritatea lor, cum se potrivește acest lucru cu capacitățile mentale ale creierului omenesc pe care îl alege un suflet? Nu se potrivește niciun fel. Eu mă refeream la motivație. Pe pământ folosim multe variații ale creierului fizic în cursul dezvoltării noastre. Cu toate acestea, fiecare suflet este condus de integritatea sa. Asta vrei să spui când vorbei despre caracterul sufletelor? Da, iar intensitatea dorinței este o parte a caracterului. Dacă acest caracter este identitatea unui suflet, unde intervine dorința? Impulsul de a se autodepăși este unul interior al fiecărui suflet, dar și acesta poate fluctua între vieți. Atunci, cum se potrivește identitatea sufletului cu acest lucru? E o extensie a dorinței. Integritatea este dorința de a fi sincer cu privire la sine și la motivații într-o asemenea măsură, încât să fie posibilă o conștiință totală a drumului ce duce la sursă. Dacă energia primară inteligentă este aceeași, de ce sufletele diferă în ceea ce privește caracterul și integritatea? Pentru că experiențele lor cu viața fizică le schimbă și asta se și intenționează. Prin aceste schimbări sunt adăugate comportamente noi inteligenței colective a fiecărui suflet. Și la asta se rezumă încarnarea pe pământ? Da, încarnarea este un element important. Unele suflete sunt înclinate mai mult decât altele să se dezvolte și să-și realizeze potențialul, dar cu toții vom face acest lucru într-un final. Trăind în multe trupuri fizice și în diferite așezări, ne vom dezvolta natura adevăratului nostru sine. Și acest fel de autoactualizare a identității sufletului reprezintă scopul vieții în lumea noastră? În orice lume. Păi dacă fiecare suflet se preocupă de sine, atunci cred că asta explică de ce avem o lume în care oamenii sunt egoiști. Nu, ai interpretat greșit. A ne realiza nu înseamnă să ne cultivăm sinele în scopuri egoiste, ci să-i permitem să se integreze cu ceilalți în viață. Acest lucru arată deopotrivă caracter și integritate. E comportamentul etic. Ojanuin are mai puțină onestitate decât Anras? Mă tem că se înșală pe ea însăși. Mă întreb cum de poți funcționa efectiv ca ghid spiritual pentru cei 9 membri ai companiei tale și să te încarnezi în același timp pe pământ ca să-ți finalizezi propriile lecții. În trecut acest lucru îmi afecta într-o anumită măsură capacitatea de concentrare, dar acum am depășit acest neajuns. Trebuie să-ți separi energia sufletului pentru a putea realiza acest lucru?
Această capacitate a sufletelor permite să mă ocup de amândouă. Faptul că sunt pe pământ îmi permite să ajut în mod direct un membru sau altul al companiei mele și în același timp să mă ajut pe mine însă. Această idee a sufletelor care se pot divide nu e un lucru pe care să-l pot conceptualiza prea ușor. Felul în care folosești termenul divide nu e cel mai corect. Fiecare parte a noastră este întreagă încă. Eu spun decât că la început ai nevoie de puțin timp pentru a te obișnui, având în vedere că trebuie să coordonezi două programe în același timp. Așadar, eficiența ta pedagogică nu e diminuată cu nimic de faptul că ai mai multe activități? Până la urmă, nu. Care consider că este principala ta menire, ca profesor, acela de a fi pe pământ într-un trup omenesc sau de a fi în lumea spiritelor ca entitate liberă? E vorba de două stări diferite. Modalitățile în care instruiesc elevii sunt diverse, dar deopotrivă de eficiente. Însă modul în care te apropii de un membru al companiei tale e diferit în funcție de locul în care te afli. Sugerezi cumva că lumea spiritelor este principalul centru de învățare? Este locul evaluărilor și al analizei, dar sufletele se odihnesc aici. Atunci când elevii tăi trăiesc pe pământ, ei știu că tu ești ghidul lor și că ești întotdeauna alături de ei? Unii mai mult, alții mai puțin, dar cu toții îmi simt influența într-un moment sau altul. Des, tu te afli în acest moment pe pământ, în trupul unei femei. Poți intra totuși în contact cu membrii companiei tale? Ți-am spus deja că da. Vreau să ajung de fapt la următorul lucru. Nu e greu să intrum pe elevii tăi prin propriul tău exemplu, având în vedere că vizitele tale pe pământ sunt foarte rare? Dacă aș veni prea des și aș lucra cu ei în mod direct, așa cum lucrează, de exemplu, doi oameni, mă tem că aș interveni în dezvoltarea lor normală. Ai aceleași rezerve în a interveni și când acționezi ca profesor în lumea spiritelor în stare discarnată? Da, deși tehnicile sunt diferite. Aș vrea să știu mai multe despre capacitatea profesorilor spirituali de a-și contacta studenții. Ce anume faci exact în lumea spiritelor pentru a-l alina sau sfătui pe unul dintre elevii tăi care se află pe pământ? Nu răspunde. Încerc să o conving. Înțelegi ce te întreb? Cum le induci idei? Într-un final, nu-ți pot spune. Presupun că clienta mea s-a blocat în acest punct, dar nu mă pot plânge. Până acum, atât Tess cât și ghida ei au fost generoase cu informațiile. Am hotărât să opresc ședința pentru puțin timp pentru a apela direct la Kumara. Kumara, dă-mi voie să discut cu tine prin intermediul lui Tess. Intențiile mele sunt bune. Punând întrebări discipolei tale, intenționez să-mi îmbogățesc cunoștințele tămăduitoare și să-i apropii pe oameni de puterile superioare aflate în ei înșiși. Misiunea mea principală e de a combate teama pe care o încearcă oamenii în fața morții, ajutându-i să înțeleagă natura sufletelor lor și căminul lor spiritual. Mă vei ajuta în această strădanie? Îmi răspunde Tess pe un ton ciudat. Știm cine ești. Atunci mă veți ajuta amândouă?
Vom discuta cu tine atât cât vom considera. Acest lucru înseamnă că dacă depășesc granițele nedefinite ale acestor doi ghizi printr-o întrebare inoportună, nu voi primi răspuns. Ok, Tess, atunci când voi ajunge la 3, îți va fi mai ușor să-mi vorbești despre cum anume funcționează sufletele ca ghizi. Începe prin a-mi spune în ce fel îți poate atrage atenția un membru al companiei tale aflat pe pământ. 1, 2, 3. Pocnesc din degete pentru a accentua efectul. Înainte de toate, ei trebuie să-și calmeze mintea și să-și concentreze atenția dincolo de ceea ce îi înconjoară. Cum vor proceda? Prin tăcere, întorcându-se spre ei înșiși, racordându-se la vocea lor interioară. În acest fel strigă după ajutor spiritual? Da, cel puțin când mi se adresează. Ei trebuie să-și depășească conștiința interioară pentru a mă implica într-un gând central. Pe tine sau problema care îi preocupă? Ghizii trebuie să treacă dincolo de ceea ce îi frământă pentru a putea fi receptivi față de mine. Acest lucru e dificil dacă nu rămân calm. Au oare toți cei 9 membri ai companiei tale aceleași capacități de a te chema în ajutor? Nu. Probabil că Ojanovin întâmpină cele mai multe probleme. Da, ea este dintre cei care au probleme. De ce? Pentru mine e ușor să recepționez semnalul. E mai dificil pentru oamenii de pe pământ. Energia gândului direcționat trebuie să depășească emoția umană. În cadrul unei relații a lumii spiritelor, cum preiei exact mesajele membrilor companiei tale din miliardele de suflete care trimit semnale spre ghizilor? Știu imediat. Toți supraveghetorii știu, pentru că oamenii își trimit propriile lor modele ale gândurilor. Ca un fel de cod vibrațional într-un câmp de particule ale gândurilor? Cred că poți descrie și astfel un model energetic. Bine, și atunci cum răspunzi cuiva care are nevoie de îndrumare? Șoptindu-le răspunsurile la ureche. Așa face un spirit prietenos cu o minte tulburată de pe pământ? Depinde. De ce anume? Sunt oare spiritele profesori indiferente față de problemele de zi cu zi ale oamenilor? Nu indiferente, pentru că dacă ar fi, n-ar mai comunica. Noi cântărim fiecare situație. Știm că viața e trecătoare. Suntem mai detașați, pentru că, lipsiți de trupurile umane, nu mai suntem împovărați de imediatul emoțiilor omenești. Dar ce faceți în cazul în care respectiva situație reclamă îndrumare și ajutor spiritual? În calitate de supraveghetori, recunoaștem gradul de turburență din unda gândului tulburat, apoi ne amestecăm atent cu acesta și atingem mintea cu blândețe. Descrie-mi, te rog, acest proces mai departe. E un curent alunecos de gânduri, de obicei mai curând turbulent decât lin, trimis de cineva aflat în suferință. La început eram neîndemânatică și nici azi nu am încă talentul cu marei. Trebuie să intri subtil, să aștepți cea mai bună receptivitate. Cum poate să fie neîndemânatic un supraveghetor, având în vedere că ai mii de ani de experiență la activ?
indicatorii nu sunt cu toții la fel. De asemenea, supraveghetorii au abilități diferite. Dacă unul din membrii companiei mele este într-o criză, rănire fizică, tristețe, teamă, revoltă, ei trimit doze mari de energie negativă necontrolată, care pe mine mă alarmează, dar pe ei epuizează. În aceasta constă provocarea unui supraveghetor, să știe când și cum anume să comunice. Atunci când oamenii vor să fie ajutați imediat, e posibil ca ei să nu se afle în cea mai potrivită stare pentru a reflecta. Bine, atunci poți să-mi spui în ce fel erai neîndemânatică când nu aveai încă experiență ca ghid? Mă grăbeam prea tare să-i ajut, fără să-mi coordonez modelele gândurilor despre care ți-am vorbit. Oamenii se pot bloca. Nu poți, de exemplu, să ajungi la ei când sunt foarte îndurerați. Când atenția este distrasă și energia gândurilor e risipită în toate direcțiile, nu poți ajunge la o minte agitată pentru că ești izolat de aceasta. Cei 9 membri ai grupului tău simt că intervii după ce ei te cheamă în ajutor? Supraveghetorii n-ar trebui să intervină. E mai mult o cuplare ușoară. Eu le induc idei pe care ei le cred a fi propria lor inspirație pentru a-i liniști. Ce anume îți creează cele mai mari probleme atunci când comunici cu oamenii de pe pământ? Teama. N-ai vrea să detaliezi puțin acest aspect? Trebuie să fiu atentă să nu-mi răsfăț oamenii, făcându-le viețile prea ușoare. Să-i las să se lupte cu greutățile lor, fără să intervin direct. Atunci când un supraveghetor intervine prea repede, înainte ca ei să facă asta, oamenii suferă mai mult. Kumara este expertă în asta. Este oare ea, în cele din urmă, responsabilă de tine și de compania ta? Păi da, noi suntem cu toții sub influența ei. Îi vezi vreodată pe colegii tăi pe aici? Mă gândesc la asociații tăi aflați la nivelul tău de dezvoltare cu care poți discuta despre metodele pedagogice. Refer cumva la cei cu care am crescut împreună? Da. Da, mai ales pe 3 dintre ei. Și ei conduc la rândul lor grupuri de suflete? Da. Și sunt responsabili de un număr de suflete apropiat de al acelora de care te ocupi tu? O, da, cu excepția lui Maru. Compania sa este de cel puțin 2 ori mai mare decât a mea. E adevărat că se și pricepe. Sarcinile sale au crescut, fiindu-i adăugată încă o companie. Câtor entități superioare le cereți sfatul și îndrumarea tu și prietenii tăi ce conduc companii? Doar uneia singure. Cu toții mergem la Kumara pentru a schimba observații și a căuta modalități de a ne îmbunătăți activitatea. Câte suflete ca tine și ca Waro supraveghează Kumara? N-aș putea preciza. Încearcă să-mi dai măcar o cifră estimativă. Cred că cel puțin 50. Poate chiar mai multe. Celelalte întrebări referitoare la activitățile spirituale ale Kumarei au fost nefructuoase, așa că mi-am îndreptat atenția spre pregătirea lui Tess în domeniul creației. Experiențele ei, pe care le-am condensat, ne-au dus mai departe decât cele descrise de Nentum în capitolul precedent. Pentru cititorii cu înclinații științifice, vreau să subliniez că atunci când un subiect îmi relatează despre creație, sistemul lor de referință nu se bazează neapărat pe știința pământească.
trebuie să interpretez cât de bine pot informațiile pe care le primesc. Se adresează sufletelor pare să fie foarte variat des. Aș vrea să abordez un alt aspect al instruirii tale. Energia ta folosește proprietățile luminii, căldurii și ale mișcării în creația vieții? Wow, știi despre asta? Ce poți să-mi spui totuși despre acest aspect? Doar că sunt familiarizată cu acest lucru. N-aș vrea să discut despre ceva care te-ar face să te simți stingherită, dar aș aprecia dacă mi-ai confirma unele efecte biologice rezultate în urma acțiunii sufletelor. Oh, nu cred. A fost mândră de tine cu Mara referitor la un lucru pe care l-ai creat în ultima vreme? Reușesc bine peștii. Exagerez în mod intenționat pentru a o face să continue. Așadar, poți crea un pește întreg cu ajutorul energiei tale mentale? Glumești. Atunci cu ce anume începi? Cu embrionii, firește. Credeam că știi. Verificam doar. Când crezi că vei fi pregătită pentru mamifere? Nu răspunde. Uite-te-s, dacă vei încerca să cooperezi cu mine pentru câteva minute, promit că nu voi insista prea mult asupra acestui aspect. Ești de acord? O să vedem. Ok, atunci, ca o clarificare inițială, spunem ce faci de fapt cu energia ta pentru a dezvolta viața până la nivelul peștilor. Împotrivindu-se, dăm instrucțiuni organismelor în funcție de condițiile înconjurătoare. Faci acest lucru într-o singură lume sau în mai multe în cadrul pregătirii tale? În mai multe? Nu mi-a spus prea multe în acest sens decât că aceste planete sunt asemănătoare Pământului. În ce fel de mediu lucrezi acum? În oceane. Cu forme primare de viață marină, cum sunt algele și planctonul? Când am început, da. Vrei să spui înainte de a te ocupa de embrionii peștilor? Da. Atunci când sufletele încep să creeze forme de viață, încep cu microorganismele? Cu celule mici, da, și acest lucru e foarte greu. De ce? Celulele vieții. Energia noastră nu poate deveni eficientă până ce nu o putem direcționa pentru a modifica moleculele. Atunci tu de fapt produci noi compuși chimici, amestecând moleculele elementelor primare ale vieții prin fluxul tău energetic? Încuvințează din cap. Poți fi mai explicită? Nu. Lasă-mă să încerc să sintetizez, iar dacă greșesc, te rog să-mi spui. Un suflet ce devine expert în crearea vieții trebuie să poată sparge celulele și să dea instrucțiuni ADN. Iar tu realizezi acest lucru trimițând particulele de energie în protoplasmă? Da, trebuie să învățăm să facem acest lucru coordonându-l cu energia solară. De ce?
pentru că fiecare soare are efecte energetice diferite asupra lumilor din jurul lui. Atunci, de ce ai interveni în ceea ce un soare ar face oricum cu ajutorul energiei sale? Nu e vorba de o interferență. Examinăm noi structuri, mutații, observăm și vedem ce este funcțional. Aranjăm substanțele pentru ca ele să aibă cea mai mare eficacitate în raport cu diferiții sori. Când o specie de viață evoluează pe o planetă, oare condițiile de mediu pentru selecție și adaptare sunt naturale sau sunt încropite de mințile inteligente ale sufletelor? De obicei, o planetă ale cărei condiții sunt prielnice vieții este supravegheată de suflete și tot ceea ce facem este natural. Cum pot sufletele să supravegheze și să influențeze proprietățile biologice ale creșterii și evoluției de-a lungul a milioane de ani într-o lume primordială? Timpul nu se măsoară în ani pământeni pentru noi. Îl folosim pentru a realiza experimentele noastre. Tu personal creezi sori în universul nostru? Un soare în mărime naturală? Nu, așa ceva îmi depășește cu mult puterile. Necesită puterile reunite ale multora. Lucrez numai la o scară redusă. Ce anume poți crea? Mici mănunchiuri de materie foarte concentrată, încălzită. Dar ce reprezintă ceea ce ai lucrat atunci când isprăvești? Mici sisteme solare. Sorii și planetele tale miniaturale sunt de mărimea unor pietre, a unor blocuri sau al lunii? Sorii mei sunt de mărimea unei mingi de basket, iar planetele ca niște bile. E tot ce pot face. De ce faci toate acestea la o scară atât de mică? Pentru a exersa, astfel încât să pot crea și sori mai mari. După ce sunt comprimați suficient, atomii explodează și se condensează, dar nu pot face ceva cu adevărat mare singură. Ce vrei să spui? Trebuie să învățăm să lucrăm împreună, să ne combinăm energia pentru a putea obține rezultate optime. Des, și atunci cine produce exploziile termonucleare care creează universurile fizice și chiar spațiul? Sursa, energia concentrată a celor bătrâni. Așadar, sursa are ajutoare? Așa cred. De ce se străduiește energia ta să creeze materia universului și forme mai complexe de viață, atâta vreme cât Kumara și entitățile de deasupra ei sunt deja experte în asta? Se așteaptă de la noi să ne alăturăm lor. Tot așa cum și ei își doresc să-și unească energia perfecționată cu cei bătrâni. Întrebările referitoare la creație evocă întotdeauna problema cauzei prime. Oare explozia masei interstelare ce a cauzat nașterea stelelor și planetelor a fost un accident al naturii sau a fost pusă la cale de o forță inteligentă? Când ascult relatările unor subiecți ca Tess, mă întreb de ce ar exersa sufletele reacții în lanț în energia materiei pe niște modele la scară redusă, dacă nu intenționează să facă și corpuri cerești mai mari. N-am avut subiecți de nivel 6 sau mai avansați care să-mi arate în ce fel pot produce ei mai departe forțele creației. Dacă sufletele progresează, atunci este de așteptat ca entitățile aflate la nivelele menționate mai sus să fie implicate în nașterea planetelor și în dezvoltarea formelor de viață capabile de inteligență superioară, potrivite pentru a fi folosite de suflete.
După ce m-am gândit la motivele pentru care sufletele imperfecte sunt totuși asociate cu creația, am ajuns la următoarea concluzie. Tuturor sufletelor le este dată oportunitatea de a participa la dezvoltarea formelor inferioare de viață inteligentă pentru a se perfecționa ele însele. Acest principiu poate fi aplicat de asemenea și întrebării referitoare la motivul pentru care sufletele se încarnează în formă fizică. Tess a sugerat că inteligența supremă, pe care a numit-o sursa, este formată dintr-o combinație de creatori, cei bătrâni, care își fuzionează energia pentru a naște universuri. Același lucru mi-a fost comunicat și de către alți subiecți atunci când aceștia mi-au descris puterea combinată a sufletelor bătrâne care nu se mai încarnează. Acest concept nu este unul nou. De exemplu, ideea conform căreia nu avem o singură divinitate aparține filozofiei sectelor jainiste din India. Jainiștii cred că sufletele ce au ajuns la perfecțiune, numite Siddhas, sunt un grup de creatori universali. Aceste suflete sunt eliberate complet de transmigrații viitoare. Mai jos de acestea se află sufletele Arhat, iluminații avansați, care se mai încarnează încă alături de încă 3 nivele de evoluție a sufletelor. Pentru jainiști, realitatea este eternă și necreată. Astfel, sufletele Siddhas nu au nevoie de creator. Majoritatea filozofiilor orientale neagă această dogmă a jainismului în favoarea unui consiliu de administrație divin creat de un președinte. Această concluzie e mai potrivită cu modul de gândire occidental. Cu anumiți subiecți e posibil să abordezi o gamă largă de subiecte în perioade scurte de timp. Mai devreme, pe când vorbea despre pregătirea cosmică a sufletelor, Tess a făcut aluzie la viața inteligentă care există în alte lumi. Acest lucru aduce în discuție un aspect referitor la viața sufletelor ce va fi cu greu acceptat de unii dintre noi. Dar puțin dintre subiecții mei, de obicei sufletele mai bătrâne și mai experimentate, își pot aminti că au trăit cândva în alte lumi, în forme de viață inteligente, non-umane, chiar ciudate. Amintirile lor sunt mai curând efemere și încețoșate în ceea ce privește împrejurările acelor vieți, detaliile fizice și locațiile planetare față de universul nostru. Mă întrebam dacă Tess a trăit o atare experiență cu mult timp în urmă, așa că am deschis discuția despre acest subiect. Puțin mai devreme, ai spus că mai există și alte lumi fizice în afara Pământului care stau la dispoziția sufletelor. Da. Și presupun că pe unele dintre aceste planete există viață inteligentă ce poate fi de folos sufletelor ce doresc să se încarneze? Așa este, există multe școli. Vorbești vreodată cu alte suflete despre școlile de pe planeta lor? Nu prea sunt tentată să fac asta. Nu sunt atrasă de celelalte școli. Ai putea să mă ajut să-mi fac o idee despre acestea? Unele sunt școli analitice, altele sunt lumi mentale, locuri subtile. Ce crezi despre școala Pământului prin comparație? Școala Pământului este nesigură. E plină de resentimentele multor oameni față de faptul că sunt conduși și de antagonismul liderilor, unul față de celălalt. Există multă teamă de a veni aici. Este o lume conflictuală din cauza faptului că există prea multă diversitate între prea mulți oameni. Alte lumi au populații mai mici și sunt mai armonioase. Populația Pământului a luat-o înaintea dezvoltării sale mentale. Ai prefera să te pregătești pe o altă planetă? Nu, în ciuda discordiei și a cruzimii de pe Pământ, aici există și pasiune și curaj.
Îmi place să lucrez în situații de criză, să aduc ordine în dezordine. Știm cu toții că Pământul este o școală dificilă. Așadar, trupul omenesc nu este o gazdă facilă pentru suflete? Există și forme mai ușoare de viață, care se află mai puțin în conflict cu ele însele. Bine, dar cum poți să știi acest lucru? Poate doar dacă sufletul tău a fost și în altă formă de viață. După ce am făcut această introducere, Tess a început să-mi spună că fusese o mică ființă zburătoare într-o lume străină, ce era pe punctul de a muri și în care se respira cu greutate. Din descrierile ei, se părea că soarele acelei planete intra în stadiul nova. Cuvintele ei erau șovăitoare, fiind pronunțate în respirații scurte, sacadate. Tess a relatat că trăise în acea lume într-o junglă umedă și că cerul nopții era atât de dens acoperit de stele, încât nu existau spații întunecate între ele. Acest fapt mi-a lăsat impresia că respectiva planetă era poziționată în apropierea centrului unei galaxii, probabil chiar galaxia noastră. Ea a mai spus că petrecuse foarte puțin timp în acea lume pe vreme când era încă un suflet tânăr, iar Kumara era mentorul ei. După ce condițiile de mediu n-au mai permis existența vieții, ele au venit pe Pământ pentru a continua să lucreze împreună. Mi-a spus că exista o legătură între evoluția mentală a vieții pe Pământ și ceea ce experimentase înainte. Indivizii acelei rase de oameni zburători au început să fie temători, izolându-se și devenind chiar periculoși unul față de celălalt. De asemenea, ca și pe Pământ, legăturile de familie erau importante, reprezentând expresii ale loialității și ale devoțiunii. Pe când tocmai încheiam șirul întrebărilor referitoare la acest subiect, discuția a continuat într-un mod neașteptat. Crezi că mai sunt și alte suflete pe Pământ care să fi trăit de asemenea vieți fizice în această lume dispărută astăzi? Pauză, apoi fără să se poată abține. De fapt am întâlnit unul. În ce împrejurări? Am întâlnit un bărbat la o petrecere cu ceva timp în urmă. El m-a recunoscut nu din punct de vedere fizic, ci mental. A fost o întâlnire ciudată. Mi-am pierdut echilibrul când s-a apropiat și m-a luat de mână. Am crezut că e cam insistent când mi-a spus că mă cunoaște. Ce s-a întâmplat apoi? Eram stupefiată, ceea ce nu e un lucru obișnuit pentru mine. Am știut că existase o legătură între noi. Credeam că era vorba de ceva de natură sexuală. Acum îmi dau seama clar. Era Ikak. Acest nume se pronunță cu un sunet clămpănitor din fundul gâtului ei. Mi-a spus că am fost cândva împreună într-un loc îndepărtat și că mai erau și alți câțiva aici. Ți-a mai spus și altceva despre ei? Nu. Mă întreb, ar trebui să-i cunosc? Ți-a spus Ikak și altceva despre relația voastră fizică din acea lume? Nu, am văzut că era confuză. Oricum, în acel moment nu știu despre ce vorbea. Cum de el putea să-și amintească despre acea planetă fiind conștient, iar tu nu ai reușit? El este înaintea mea. O cunoaște pe Kumara, apoi vorbind mai mult cu ea însăși decât cu mine. Ce face el oare aici? De ce nu-mi povestești ce s-a mai întâmplat la petrecerea aceea? Am crezut că vrea doar să mă agațe. Era o situație penibilă pentru că eram atrasă de el. Mi-a spus că sunt foarte atrăgătoare, lucruri pe care bărbații nu mi-l spun de obicei.
avem niște străfulgerări mentale, că fusesem cândva împreună ca fragmentele unui vis. Cum s-a terminat discuția ta cu acest bărbat? El a remarcat disconfortul meu. Cred că s-a gândit că era mai bine să nu mai avem și alte contacte, pentru că nu l-am mai văzut de atunci. M-am gândit la el totuși și poate că ne vom mai vedea cândva. Cred că sufletele traversează timpul și spațiu pentru a se întâlni. Am avut recent doi subiecți foarte buni prieteni care au venit la mine în același timp pentru regresie. Pe lângă faptul că au fost suflete perechi în multe vieți anterioare pe pământ, fuseseră parteneri într-o minunată lume acvatică în care trăiseră ca ființe acvatice inteligente. Amândoi își aminteau plăcerea cu care se jucau sub apă și ieșeau la suprafață pentru a iscodi. Niciunul dintre subiecți nu au putut să-și amintească prea multe despre această planetă sau ce s-a întâmplat cu rasa lor de creaturi marine. Poate că fuseseră parte într-un experiment pe muntean eșuat cu mult timp înainte ca un mamifer terestru să devină cea mai promițătoare specie de pe pământ pentru suflete. Bănuiesc că nu era vorba totuși despre pământ, pentru că am mai avut și alți subiecți care mi-au spus că au trăit într-un mediu acvatic despre care știau că nu este pământean. Unul dintre acești subiecți mi-au spus: lumea mea acvatică era foarte caldă și limpede, întrucât aveam trei sori deasupra noastră. Absența totală a întunericului de sub apă era confortabilă și făcea construcția locuințelor noastre mult mai ușoară. M-am întrebat adesea dacă vizele noastre care implică zborul, respirația subacvatică și alte isprăvi fizice neomenești au vreo legătură cu experiențele noastre fizice anterioare din alte medii. La începutul studiilor mele despre suflete, mă așteptam într-o anumită măsură ca acei subiecți care își pot aminti alte luni să spună că au trăit în galaxia noastră în vecinătatea soarelui nostru. Avea să fie o presupunere naivă. Pământul se află într-o zonă rarefiată a Căii Lactee, cu numai 8 stele, situate la 10 ani lumină față de soare. Știm că galaxia noastră cuprinde mai mult de 200 de miliarde de stele și că se află în cadrul unui univers despre care se speculează că ar conține 100 de miliarde de galaxii. Numărul lumilor din jurul sorilor, care ar permite existența vieții, depășesc imaginația. Gândiți-vă, dacă admitem că numai o mică parte din doar 1% din totalul stelelor din galaxia noastră au planete pe care există o formă de viață inteligentă ce poate fi folosită pentru suflete, numărul acestora va fi totuși de ordinul milioanelor. Din informațiile pe care le-am adunat de la subiecții mei, deopotrivă dispuși și capabili să discute despre repartițiile lor anterioare, rezultă că sufletele sunt trimise în orice lume în care există forme potrivite de viață inteligentă. Dintre toate stelele pe care le cunoaștem, numai 4% sunt asemănătoare soarelui nostru. Acest lucru nu pare să aibă importanță pentru suflete. Încarnările lor planetare nu sunt legate de lumile de tip pământesc sau de bipezi inteligenți care să meargă pe sol. Sufletele care au fost în alte lumi spun că încearcă un anumit atașament față de unele dintre acestea, întorcându-se acolo, de exemplu pe pământ, periodic, pentru o succesiune de vieți. Nu am avut mulți subiecți care să-și poată aminti detalii concrete despre viața pe care au trăit-o în alte lumi. Acest lucru se poate datora lipsei de experiență, slăbirii memoriei sau blocajelor impuse de ghizii maestrii spre a evita orice disconfort cauzat de întoarcerea în trupurile nepământene. Acei subiecți care sunt capabili să discute despre experiențele lor din alte lumi afirmă că, înainte de a veni pe pământ, sufletele sunt frecvent așezate în corpurile unor creaturi cu inteligență inferioară ființelor umane. Acest lucru nu a fost valabil în cazul lui Tess.
Cu toate acestea, odată ajunse în trupul uman, sufletele nu sunt trimise înapoi pe o treaptă inferioară a evoluției mentale. Totuși, contrastele fizice pot fi puternice, călătoriile în afara pământului nefiind neapărat plăcute. Unul dintre clienții mei de nivel mediu vorbea despre acest fapt astfel. După o lungă serie de vieți trăite în trupuri umane, i-am spus ghidului meu că am nevoie de o pauză și că aș vrea să merg pentru o vreme într-un alt tip de mediu. El m-a avertizat. S-ar putea să nu-ți placă schimbarea aceasta chiar acum, pentru că te-ai obișnuit foarte mult cu atribuțiile minții și ale corpului uman. Clientul meu a insistat și i s-a dat o viață în ceea ce a fost descris a fi o lume plină de culoare în care exista o specie de ființe mici și dense. Erau niște ființe profunde, dar posomorâte, cu fețe albe ca ceara, care nu zâmbeau niciodată. Lipsit de râsul omenesc și de flexibilitatea fizică, nu mă puteam sincroniza și am progresat prea puțin. Această sarcină a fost cu adevărat dificilă pentru acest individ, dacă ținem cont de faptul că umorul și râsul sunt caracteristici esențiale ale vieții sufletelor în lumea spiritelor. Mă apropiam de faza finală a ședinței mele cu protagonista cazului 23. A trebuit să aplic unele tehnici adiționale de adâncire, deoarece voiam ca Tess să ajungă la cele mai adânci ascunzișuri ale minții sale supraconștiente, pentru a putea vorbi cu mine despre spațiu și timp, cât și despre sursă. Tess, ne apropiem de sfârșitul ședinței noastre. Aș vrea să ne întoarcem încă o dată la discuția despre sursă și creator. Vrei să faci asta pentru mine? Da. Ai spus că obiectivul final al sufletelor este să caute să se unifice cu sursa supremă a energiei creative. Îți amintești? Conjuncția, da. Spune-mi, sursa se află cumva într-un spațiu central special al lumii spiritelor? Sursa este lumea spiritelor. Atunci, de ce vorbesc sufletele despre a atinge miezul vieții spirituale? Pe când suntem spirite tinere, noi simțim putere peste tot în jurul nostru și avem sentimentul că ne aflăm la marginea acestei puteri. Pe măsură ce creștem, există o conștiință a unei puteri concentrate, dar sentimentul este același. Chiar dacă ai numi acest spațiu locul celor bătrâni? Da, ei sunt parte a puterii concentrate, a sursei care ne susține ca suflete. Bine. Concentrând această putere la oaltă ca pe o sursă de energie, poți descrie creatorul în termeni mai omenești? Ca pe ființa lipsită cu totul de individualitate, fără un eu individual, și aceasta este ceea ce ne străduim să devenim. Dacă sursa reprezintă întreaga lume a spiritelor, în ce fel diferă acest loc mental de universurile fizice cu stele, planete și lucruri vii? Universurile sunt create să trăiască și să moară pentru a fi folosite de sursă. Locul spiritelor este sursa. Se pare că trăim într-un univers care se extinde, se poate contracta din nou și în cele din urmă moare. Din moment ce trăim într-un spațiu ce cunoaște limite de timp, cum ar putea fi lumea spiritelor în afara timpului? Pentru că noi trăim aici într-un non-spațiu în care nu există timp, cu excepția anumitor zone. Explică-mi, te rog, ce sunt aceste zone. Sunt uși de legătură. Deschizători prin care să putem intra într-un univers fizic în care există timp. Cum pot
aceste uși în non-spațiu. Deschiderile există ca niște praguri între realități. Bine, dacă lumea spiritelor este non-dimensională, ce fel de realitate este aceasta? O stare constantă a realității, opusă realităților lumilor dimensionale care sunt materiale și schimbătoare. Are oare trecutul, prezentul și viitorul vreo relevanță pentru sufletele care trăiesc în lumea spiritelor? Numai ca mijloc de a înțelege succesiunea din forma fizică, viața aici este o neschimbare pentru aceia dintre noi care nu trec pragul unui univers al substanței și timpului. O aplicație majoră a pragurilor temporare folosite de suflete va fi examinată în capitolul următor dedicat alegerii vieții. Atunci când vorbești despre universuri, folosești pluralul. Sunt oare celelalte universuri fizice altele decât cel care conține Pământul? Sunt realități diferite pentru a se potrivi cu sursa. Vrei să spui că sufletele pot intra în camerele diferitelor realități fizice prin uși spirituale? O, da, pot să o facă și chiar o fac. Înainte de a încheia ședința cu această clientă foarte avansată, ar trebui să adaug că majoritatea persoanelor care se află în hipnoză adâncă sunt capabile să vadă dincolo de realitatea pământeană a spațiului tridimensional, în realități alternative nelimitate de timp. În stare subconștientă, subiecții mei experimentează un timp cronologic cu viețile lor trecute și prezente, care se aseamănă cu ceea ce ei percep în timp ce sunt conștienți. Se petrece însă o schimbare când îi conduc în lumea spiritelor și în stare supraconștientă. Aici ei percep timpul acum ca o unitate omogenă a trecutului, prezentului și viitorului. Secundele în lumea spiritelor par a reprezenta ani pe pământ. Când ședințele lor se sfârșesc, clienții vor fi adesea surprinși de cât de unificat este timpul în lumea spiritelor. Mecanica cuantică este o ramură modernă a fizicii care investighează toate mișcările subatomice din punct de vedere al nivelelor energetice electromagnetice, unde toate lucrurile din viață sunt considerate a fi în cele din urmă non-solide și existând într-un câmp unificat. Mergând dincolo de legile gravitației ale lui Newton, elementele acțiunii succesive în timp sunt de asemenea considerate a fi unificate de frecvența undelor de lumină și de energia cinetică. Odată ce arăt că sufletele experimentează sentimentul trecerii timpului în mod cronologic în lumea spiritelor, oare nu contrazic acest fapt conceptul de unitate al trecutului, prezentului și viitorului? Nu, nu îl contrazice. Cercetările mele îmi indică faptul că iluzia progresiei timpului este creată și susținută pentru acele suflete ce vin spre și din dimensiuni fizice, care sunt obișnuite cu astfel de răspunsuri biologice cum ar fi vârsta, astfel încât ele să-și poată aprecia mai ușor evoluția. Ca atare, mi se pare coerent că adepții fizicii cuantice au lansat ipoteza că timpul, mai degrabă decât un absolut cu trei faze, este doar o expresie a schimbării. Când subiecții mei spun că se deplasează ca suflete pe linii care se curbează, mă gândesc la teoriile despre spațiu și timp ale astrofizicienilor, care consideră că lumina și mișcarea sunt o unitate a timpului și a spațiului care se curbează înspre el însuși. Ei spun că dacă spațiul se curbează suficient de mult, timpul se oprește. Într-adevăr, când îmi ascult clienții vorbind despre zone temporale și tunele de trecere în alte dimensiuni, mă gândesc la similaritățile cu teoriile astronomice actuale, conform cărora spațiul fizic este înfășurat sau încercuit
în bucle cosmice ce creează guri de hiperspațiu și găuri negre care ne pot conduce în afara universului nostru tridimensional. Probabil, conceptele despre spațiu și timp ale astrofizicii și metafizicii sunt apropiate. Le-am sugerat subiecților mei că dacă lumea spiritelor le pare a fi rotundă și să se curbeze când ei călătoresc rapid ca suflete, acest lucru ar putea reprezenta o sferă finită închisă. Ei neagă ideea oricăror bariere dimensionale, dar totuși nu mi-oferă prea multe informații în sprijinul părerilor, exceptând formulările metaforice. Tess spune că lumea spiritelor este însăși sursa creației. Unii au numit acest loc inima sau respirația lui Dumnezeu. Subiectul cazului 22, Nentum, a definit spațiul sufletelor ca pe un material și am avut chiar subiecti care dădeau lumii spiritelor calitatea pliurilor unei rochi nefinisate, fâșiind înainte și înapoi. Ei simt uneori efectele unei mișcări ondulatorii suave din energia luminii descrise ca valuri care ies într-o apă tulburată. În mod normal, geografia spațiilor sufletelor are o consistență moale și deschisă pentru persoanele aflate în stare supraconștientă, fără să prezinte proprietățile gravitației, temperaturii, presiunii sau ale timpului terestru asociat unui univers fizic haotic. Oricum, când am încercat să caracterizez întreaga lume a spiritelor ca pe un spațiu gol, vid, oamenii aflați în transă au refuzat acest termen. Deși subiecții cazurilor mele nu pot explica pe deplin locul în care locuiesc sufletele lor, afirmă cu toții că aceasta reprezintă realitatea lor ultimă. Un subiect în transă nu vede lumea spiritelor nici ca fiind departe, nici aproape de universul nostru fizic. Totuși, în mod curios, ei descriu substanța spirituală ca fiind ușoară sau grea, densă sau rarefiată, mare sau mică, atunci când compară experiențele lor ca suflete cu viața de pe pământ. În vreme ce realitatea absolută din lumea spiritelor pare să rămână constantă în mintea oamenilor în timpul hipnozei, referirile lor la alte dimensiuni fizice nu sunt constante. Cred că celelalte universuri, altele decât al nostru, sunt create în scopul de a furniza medii propice pentru dezvoltarea sufletelor în ființe pe care nici noi măcar nu putem să ni le imaginăm. Un subiect avansat mi-a spus că a trăit într-un număr de lumi în lunga sa experiență, nedivizându-și niciodată sufletul de mai mult de două ori în același timp. Unele dintre viețile sale adulte au durat numai câteva luni în timp pământean din cauza condițiilor planetare locale și a duratei de viață foarte mici a formei dominante de viață. Vorbind despre o planetă edenică, ideală, cu puțini oameni și despre o versiune simplă și liniștită a Pământului, el a adăugat că această lume nu este departe de Pământ. Rugându-l să aproximeze în an lumină distanța față de Pământ, el mi-a explicat cu răbdare că respectiva planetă nu se află în universul nostru, dar că era mai aproape de Pământ decât multe planete din propria noastră galaxie. Este important pentru cititor să înțeleagă că atunci când oamenii își amintesc viețile trăite în alte lumi, ei par să nu fie limitați de constrângerile dimensionale ale universului nostru. Când sufletele efectuează călătorii intergalactice sau interdimensionale, măsoară durata călătoriei raportându-se la timpul de care au nevoie pentru a-și atinge destinațiile prin efectul de tunel din lumea spiritelor. Mărimea regiunilor spațiale implicate și poziția relativă a lumilor una față de alta sunt de asemenea importante. După ce am ascultat relatările câtorva subiecti cu privire la relatările dimensionale multiple, am rămas cu impresia că ei cred că există o confluență a tuturor acestor curenți dimensionali într-un mare fluviu al lumii spiritelor.
Dacă aș putea să mă detașez și să îndepărtez toate aceste realități alternative din mințile subiecților mei, ar fi ca și cum aș decuji un fruct de anghinare de toate învelișurile sale pentru a ajunge la miez. Am mai intervievat-o pe Tess pentru un timp și am observat că obosise. Puțini subiecti pot păstra acest nivel de receptivitate spirituală o perioadă mai mare de timp. M-am decis să închei ședința cu câteva întrebări referitoare la geneza întregii creații. Tess, aș vrea să închei ședința punându-ți alte câteva întrebări referitoare la sursă. Ești de multă vreme un suflet, așadar cum te raportezi tu însăți la unicitatea creației despre care îmi vorbeai mai devreme? Prin senzații de mișcare. La început există o migrație exterioară a energiei sufletului dinspre sursă. După aceea viețile noastre se petrec mișcându-ne spre interior, spre coeziune și unitate. Care descrie acest proces mă face să mă gândesc la un organism viu ce se extinde și se contractă. Există o descărcare explozivă, apoi o revenire. Da, sursa pulsează. Și tu te îndrepți spre centrul acestei surse de energie? Nu există, de fapt, niciun centru. Sursa e peste tot în jurul nostru, ca și cum am fi înăuntru unei inimi care bate. Dar ai spus că pe măsură ce sufletul tău avansează în cunoaștere, te reîntorci spre un punct originar. Da, atunci când am fost împins afară, eram copil. Acum, când adolescența mea se sfârșește, sunt atras înapoi. Înapoi unde? Spre interiorul sursei. Poate că ai putea să-mi descrii această sursă de energie folosindu-te de culori, explicând cu ajutorul lor mișcarea sufletului și scopul creației. E ca și cum sufletele sunt parte a unei explozii electrice masive care produce un efect de halo. În acest halo circular este o lumină de un roșu închis care pâlpâie, luminând marginea cu o nuanță albicioasă. Conștiința noastră începe la aceste margini de lumină strălucitoare și, pe măsură ce creștem, ne scufundăm tot mai mult în lumina mai închisă la culoare. Îmi vine greu să vizualizez o divinitate a creației ca pe o lumină rece și întunecată. Din cauza că eu nu sunt suficient de aproape de conjuncție pentru a-ți putea explica bine. Lumina mai închisă este ea însă și un acoperământ, dincolo de care simțim o căldură intensă, plină cu o prezență cunoscătoare, ce se află peste tot și care trăiește. Cum poți descrie momentul când ai conștientizat pentru prima dată identitatea ta ca suflet, după ce ai fost împinsă afară din acest halo? A fi este același lucru cu a privi cum se deschide prima floare a primăverii. Și această floare ești tu. Și pe măsură ce floarea se deschide mai mult, devii conștient și de alte flori și că există o bucurie nemărginită. Această sursă energetică explozivă și multicoloră se prăbușește în ea însăși. Vor muri în cele din urmă toate florile?
Nimic nu se prăbușește. Sursa este eternă. Noi nu vom muri niciodată ca suflete. Știm asta cumva. Fuzionând cu ea, înțelepciunea noastră mai mare face ca și sursa să fie mai puternică. Acesta este motivul pentru care sursa dorește să facă acest exercițiu? Da, să ne dea viață, astfel încât noi să putem ajunge la perfecțiune. De ce ar avea nevoie o sursă care este în aparență deja perfectă să creeze o inteligență care nu este încă perfectă? Pentru a ajuta Creatorul să creeze. În acest fel, prin autotransformare și înălțare la nivelele superioare de realizare, noi adăugăm ceva la construcția vieții. Sunt oare forțate sufletele să se desprindă de sursă și să vină în locuri cum este pământul din cauza unui păcat originar sau a unei căderi în disgrație în lumea spiritelor? Asta este o prostie. Noi venim pentru a fi amplificați în frumoasa diversitate a creației. Tess, aș vrea să mă asculți cu atenție. Dacă sursa are nevoie să devină mai puternică ori mai înțeleaptă, folosind o diviziune a energiei sale divine și creând inteligențe mai mici despre care speră că se vor amplifica, nu e cumva acest lucru dovada faptului că nici sursa însăși nu este cu totul perfectă? Sursa creează pentru propria sa împlinire. Aici. Cum ar putea ceva care este absolut să devină mai absolut, în afara cazului în care totuși îi lipsește ceva? Ceea ce înțelegem ca fiind sursa noastră e tot ce putem ști și ne gândim că dorința Creatorului este de a se exprima pe sine prin nașterea noastră. Și crezi că sursa a devenit mai puternică prin experiența noastră ca suflete? Cred că perfecțiunea Creatorului este întreținută și îmbogățită de faptul că își împarte cu noi posibilitatea de a ajunge la perfecțiune și că aceasta reprezintă extensia maximă a sa însăși. Așadar, sursa se apucă să creeze în mod deliberat suflete imperfecte și forme de viață imperfecte pentru acestea, supraveghind ce se întâmplă spre a se extinde ea însăși? Da, și noi avem încredere în această decizie și în procesul de revenire la originea vieții. Trebuie să mor de foame pentru a aprecia cu adevărat hrana, să-ți fie frig pentru a înțelege binefacerea căldurii și să fii copil pentru a înțelege valoarea părinților. Transformarea ne dă scop. Ai vrea să fii părintele unor suflete? Să participi la propria noastră concepție este unul dintre visurile mele. Dacă spiritele noastre nu ar trăi experiența vieții fizice, am putea cunoaște vreodată aceste lucruri despre care îmi vorbești? Am ști că există, dar nu le-am cunoaște. Ar fi ca și când energia ta spirituală ar cânta game la pian cu o singură notă. Și crezi că dacă sursa nu ar crea suflete pentru a crește și a se dezvolta, energia sa sublimă s-ar micșora din lipsă de expresie? Probabil că acesta e scopul. Iată ședința cu această ultimă afirmație profetică a Tesei. Pe când o scoteam din transa adâncă, era ca și cum s-ar fi întors la mine de dincolo de timp și de spațiu. Mi-am exprimat recunoștința pentru oportunitatea pe care mi-a oferit-o și anume de a lucra cu ea la un nivel atât de avansat.
Zâmbind, doamna mi-a spus că dacă ar fi avut idee de ce zăcea în ea, ar fi putut refuza să lucreze cu mine. Pe când ne luam rămas bun, m-am gândit la ultimele ei afirmații referitoare la sursa vieții. În Persia antică, misticii sufiți aveau un proverb: creatorul fiind binele absolut și, prin urmare, frumosul absolut, natura frumosului e de a dori să se manifeste.